Bine te-am regăsit! Sunt Loredana Latiș, președinta Academiei Române de Coaching și acum suntem la ziua 3 de dimineață, la înțelepciunea zilei a cursului de Leadership Master Coach. Și abia aștept înțelepciunea colegilor din online, că tocmai am avut înțelepciunea colegilor din sală. Hai să auzim și pe minunații colegi din online, dragilor! Ia să vedem, ia să vedem cine e o mânuță, Simona! Bună dimineață! Suntem la cursul de leadership și mi-am propus să am răbdare cu mine. Să am răbdare. Ieri în curs, Loredana spunea că atunci când semeni o semănță, să nu tot o seamănă acolo la rădăcină, să vezi dacă s-o trezi la viață, să ai răbdare, să ai răbdare. Azi dimineață mă trezește fiica mea, mamă, mamă, trezește că tu ai curs. Wow! Rapid din pat. Apoi mă gândeam, ce s-a întâmplat ieri după curs? Am primit un telefon și automat, pentru că mi-am propus să am răbdare, să lucrez cu mine, toate aceste competențe vin automat. Am primit un telefon, o propunere de la un bărbat de care am fost îndrăgostită acum 3 ani și am primit o doză foarte mare de suferință și îmi spune așa, prietena mea de suferință, dar eu spun, pot fi am ieșit din film acela. Direct, zic, care prietena mea de suferință, pentru că am ieșit din film cu suferință. Aha. O propunere, vreau să te vizitez, care e scopul vizitei. Automat, după discuție m-am gândit, ce cu tine, Simona, cum ai gestionat asta, din ce atitudine, din ce poziție. Nu mai eram o femeie rănită care, aoleu, mă vrea cineva vrea să mă viziteze, pun tot la dispoziție, plătesc, fac. Zic, ok, mă bucur că vrei să vii, dar care-i scopul? Ce așteptări ai de la întâlnirea noastră? Ca să știu și eu dacă sunt de acord, dacă mă interesează, dacă sunt pe pierdere, pot să spun din start. Nu mă interesează. Ok, ce planuri, îmi povestește planurile lui. Zic, nu are nimic cu mine. Nu văd partea mea. Și spunea, dacă nu te mai interesează, nu ajungem pe telefon și nu mai avem ce vorbi. Zice, păi depinde care-i scopul tău. Dacă vrei doar să faci o vizită în Suedia, ai mulți prieteni, dar dacă vrei ceva anume cu mine, atunci pune cărțile pe masă și hai să discutăm. Ceva brutal, cred că a fost, ok, discuția a fost altfel, dar dimineața v-am spus, aoleu, Simona, tu crești pentru că tu gestionezi altfel, tu gestionezi altfel, deja începi să crești, să miroși jocurile, să-ți vezi, stai un pic, nu arunc ca înainte în orice. Și vorbeam în curs de iubirea de sine, de respect, de toate lucrurile acestea. Păi, stai un pic. Mă mai bun, eu îmi pui eu sufletul meu, mai caut eu suferință în viața mea. Încep să analizez. Am eu nevoie de lucrul ăsta în viața mea. De ce revine omul ăsta? Care i-am spus direct. Noi doi am corespondat în 3 ani de zile și n-am ajuns la nimic. Ce condiții avem noi de rezolvat? Rapid. Oamenii nu sunt învățați cu astfel de întrebări. Hai să punem condiția pe masă și să vorbim. Ce mai vrem unul de la altul? Ca să nu mai tot dăm, cum să spun, pe sumasă, pe la. Hai să vorbim deschis, ca să gătăm ce mai vrem unul de la altul și să încheiem discuția. Și atunci mă simt puternică că nu mă mai las condusă de emoție, de o dorință. Mi-am luat puterea înapoi. Mi-am luat puterea înapoi și când face lucrul ăsta,
Încep să lucrezi cu tine, încep să pui focusul pe tine, încep să ai grijă de tine, știi ce vrei, gestionezi altfel, deja începe liderul, suntem la curs de leadership, să capete viață, începe să hrănească pe dinăuntru. Ce facem la cursuri? Spunea colega că încă nu vede rezultate. Să nu ne grăbim, pentru că roadele vin. Noi suntem doar la însămânțare. Dar să avem răbdare cu noi, pentru că ce am observat ieri și m-am bucurat foarte mult, în momentul când eu am început să lucrez cu mine, am alt miros, răspândesc altceva și ceva foarte interesant, oamenii vor să se împrietenească cu mine, oamenii mă caută, am o experiență atât de fericită pentru că am avut ani de zile în care nu am fost căutată. Probabil oamenii aveau greu să mă asculte pentru că trăiam în trecut. Și atunci e greu să asculți aceeași poveste care se rulează. E acum oamenii mă caută și mă uit cine mă caută, cine vrea să fie cu mine, cine vrea să fie prieten cu mine și numitorul comun e dezvoltarea personală. Oamenii care lucrează cu ei și spun, aoleu, sunt pe altă autobandă. Sunt pe altă autobandă. Nu mai mă plâng, nu mai sufăr, nu mai caut suferință, deja sunt pe altă autobandă. Și bineînțeles că avem mult de lucrat la noi, bineînțeles că curățăm, dar mi-a plăcut foarte mult ieri în curs, puterea. Fiecare din noi avem o putere. Ce facem cu ea? Strivim, rănim sau construim, cum o folosim în a construi, în a ridica, în a influența și mă bucur foarte mult că călătorim din nou în cursul acesta. Wow, Simona, felicitări! Felicitări, felicitări, superb, mulțumesc! Dana! Bună dimineața, dragii mei! Bine v-am găsit din nou! O nouă zi! Eu astăzi doresc să încep cu recunoștință. Mi-am dat seama că în academie, în primul rând, și în cursul ăsta în special, sunt pentru a-mi rafina calitățile, instrumentele. Și sunt foarte fericită să descoper, adică să pun degetul, să zic, pe zona mea de excelență, analiză, și zona mea de excelență, empatie. Mi-am dat seama că le-am pe amândouă, le-am avut dintotdeauna și sunt foarte recunoscătoare pentru fraza ta, Loredana, de ieri, care mi-a dat mie un wow extraordinar. Persecutorul are o capacitate foarte bună de a analiza și soluția mută focusul de la om la comportament și de la om la tine. Atunci poți să folosești aceste calități care, după cum știm, sunt instrumente, toporul, cuțitul, poate să fie pentru a sau poate să fie pentru a aduce un rezultat constructiv. Deci nu e bine sau rău, ceea ce este noi, ceea ce simțim, felul în care reacționăm. Nu e cazul să ne autoflagelăm pentru asta, dar conștiința asta, luciditatea cu care de acum altfel îmi folosesc aceste calități, m-au adus în situații de viață și, în special, astăzi vreau să vorbesc despre microsistemul meu familie. Am vorbit de echipe, de leadership și de puterea personală și puterea liderului în echipe și felul în care marchează atitudinea și prezența liderului, toată dinamica în echipă, așa observ și
intuitiv, dintotdeauna am simțit și cum influențez echipa mea, microechipa mea, suntem cinci oameni, trei copii, soțul meu, noi doi pilonii acestei echipe, liderii. Oamenii sunt lideri în fiecare postură, inclusiv fiul meu cel mare este lider pentru ceilalți și fiul cel mic e lider el însuși, pentru toți din jurul lui și pentru sine însuși. Sunt foarte recunoscătoare astăzi dimineață pentru familia mea minunată, în care fiecare membru este diferit, are o personalitate diferită și când spun asta, mă refer la faptul că fiecare, după cum știm, acum conștient, își alege un rol în sistem, mai mult sau mai puțin conștient, mai mult inconștient în copilărie, bineînțeles, și sunt recunoscătoare pentru faptul că recompensa pe care o ofer eu membrilor echipei mele este validarea a ceea ce sunt ei. Și am observat asta m-am observat ieri în mod special, ca temă de casă, și am avut o situație în care fiica mea cea mare era în poziția de a-și cere scuze față de fiul cel mic, de fratele ei mai mic, pentru că l-a lovit fără să-și dea seama într-o mișcare en de elan, foarte tare, cel mic plângea. Și deși îmi dau seama că am ales să abordez tema aceea în plen, și aici știu ce pot schimba, ce e posibil și ce pot face altfel. Sunt foarte recunoscătoare că am înțeles de unde venea reticența ei de a-și cere scuze. Are o reticență foarte mare pe care nu mi-am putut-o niciodată explica și am înțeles că are un substrat din spațiu de școală în care a primit informația că problema, scuze, tu scuze, celălalt acceptă și s-a rezolvat problema. E o situație, ce se face? Îți cer scuze? Da? Îți cer scuze? Ai primit scuze? Da? Ok, tu ești mulțumit, acum gata. Gata? Bun? V-ați rezolvat. Și fiica mea foarte sensibilă, personalitatea ei e una foarte creativă, foarte emoțională și foarte puțin conștientă de reguli și așa mai departe. Bineînțeles, copiii sunt suflet și subconștient. Avea o reticență imensă în sentimentul că ceva nu e în ordine în felul ăsta de a aborda lucrurile și nu-și cerea niciodată scuze. Nu, deși situația era una involuntară din partea ei, empatia mea a simțit dualitatea asta de n-am vrut, îmi pare rău, dar nu, eu nu știu ce are ea care. Deci, o dualitate. Și am abordat această situație recadrând modul de a-și cere iertare. În sensul că mi-am dat seama, focusul de la om la comportament, că nu îmi pare rău sau iartă-mă sau n-am vrut este scuza în sine, ci recadrarea. În sensul că ce anume n-ai vrut să faci, ce anume ai fost tu, ce anume este pentru ce îți pare rău, ai vrea să faci nefăcut, să zic. Și atunci a zis eu îmi pare rău că văd că te doare, n-am vrut să te lovesc și n-a fost în intenția mea să te lovesc. Și asta a fost revelator și eliberator și pentru fiul cel mic, fără să existe cuvântul iartă-mă sau scuză-mă, umilința aia de iartă-mă, iartă-mă, față de care avea o aversiune. Și mi-am dat seama că toate acestea sunt instrumentele iertării. Mă uit înapoi, lucrul s-a întâmplat și nu e vorba că vreau să fac nefăcut sau îmi dau în cap de ce l-am făcut, ci îmi spun doar, de fapt, intenția mea a fost alta. Intenția mea n-a fost ce rezultat a avut și văd rezultatul, văd că te doare. Validez că durerea ta
și îți spun că n-a fost intenția mea. Și atât este de ajuns pentru cel lovit și pentru cel care a lovit. A fost un wow pentru mine și am simțit atunci că pot în continuare să șlefuiesc în continuare la tot ce fac zilnic în universul meu familial, dar în același timp sunt recunoscătoare și mie pentru faptul că, deși, cum spuneam înainte, persecutorul, părintele normativ, pozitiv și negativ, cel negativ își scoate capul din când în când în tonul pe care îl abordez, îmi dau seama că, în același timp și sunt recunoscătoare pentru asta, îmi dau seama că am avut intuiția sau, nu știu, n-are importanță cum să o etichetez, de a folosi cuvinte în forma de exprimare care să nu umilească, care să nu lovească. Dacă tonul meu uneori a fost de părinte normativ negativ, bun, energia de copil, care vine din empatia, de copil rebel, rănit, cuvintele și exprimarea pe care am ales-o dintotdeauna și sunt foarte recunoscătoare pentru asta, inconștient, nu a fost niciodată umilitoare. Astăzi o fac conștient și lucid și asumat. Vă mulțumesc, vă iubesc! Wow! Super, super, Dana! Felicitări! Mulțumesc! Wow! Ce înseamnă felicitări? Iustinia! Microfonul! Gata, am și microfonul. Până dimineața, eu am intrat un pic mai târziu că am fost la doctor, că eu m-am conștientizat așa de tare că m-am umplut de pet. Am avut o alergie la ceva și azi noaptea mi-am pus meditație ca să adorm, deci sunt foarte blindată cu medicamente. Se pare că este un conflict interior, mi-am dat seama că poate fi între părinte și copil, pentru că am sărit la ceartă cu cineva și am zis, stai așa, ce am zis lui, partenerului, din ce poziție vorbeam, cu cine vorbeam de fapt. Și se pare că soluția ar fi să mă bucur mai mult, că am fost foarte serioasă în ultimul timp și copilul a zis, stai așa, că nu e așa. Și a ieșit și în corp. Și a ieșit așa de tare, că n-am avut niciodată, nici nu știu de la ce, mi-au făcut acum analize și toate cele, mi-au dat medicamente, o să treacă sigur și precis, dar foarte, foarte intensivă, foarte, ulala. Deci n-am pățit niciodată, e prima oară în viața mea că fac o alergie și mi-a zis că nu înseamnă că dacă n-ai avut niciodată, nu faci odată. Așa că acum m-am hotărât să se termine și mi-am dat seama că de fapt corpul ne spune întotdeauna când ceva nu e în regulă. El s-a vorbit mult despre conflicte, s-a vorbit mult despre chestii foarte sensibile pentru mine, că toată viața mea am fugit de conflict. În ultima perioadă nu mai fug de el și am rezolvat o parte, dar probabil că nu total, pentru că altfel nu-mi ieșea și pe ochi, deci mă mănâncă ochii, dacă vă puteți imagina așa ceva. Urechile, ochii pe aici, m-am umplut de pete azi noapte, m-am speriat foarte tare. Acum s-au mai dus, deci de bine trece. Sigur, cuvântul cheie era conflict, de care am fugit toată viața. Eu am fost copilul supus, n-am fost copilul rebel, așa că furia mea din tot ce mi s-a întâmplat în copilărie nu ieși nicicum. Și a ieșit pe piele acum. Și foarte interesant că seara am luat-o dintr-una într-alta să-mi dau seama de unde vine, cum vine, care a fost declanșatorul. Că încă nimeni avea de vreo săptămână așa, dar aseara a fost foarte, foarte intens. Și mi-am dat seama că s-au întâmplat multe lucruri și uite, dacă nu stăm seara să le croșetăm un pic, nici nu mi-am dat seama că de fapt ieri a fost o fetiță și a vorbit despre bullying, despre cum alți copii o bajocoresc la școală. Sigur a atins o coadă sensibilă, că și eu am fost când eram mică, pentru că eram cea mai deșteaptă în clasă și pe cine să ia, de cine să se ia de Iustin. Și mai multe chestii. Dacă nu făceam aseară un fel de rezumat la ce s-a întâmplat în ultimele zile, ca să caut un pic cauza, pentru că întotdeauna este un gând, gândul provoacă o reacție, o emoție, după care o acțiune, după care se duc până acolo să fac una peste alta. Și mi-am dat seama că se întâmplă foarte multe lucruri într-o zi, pe care câteodată le mai scăpăm. Ce foarte important a fost pentru mine, pentru că eram un fel de client într-o sesiune de coaching și o luam de la stânga la dreapta, în toate coclaurile m-am dus,
Și după aceea m-a întrebat, am un sens pentru ea, foarte mult sens, stai că mă duc și acolo, mă duc și acolo, mă duc și acolo, mă duc și acolo și mi-am dat seama că suntem un cumul de experiențe și se undeva ies și mă bucur tare că în sfârșit îmi ascult corpul, pentru că altădată fie să am ca ceva mare brânză, nu-i nimica, este ceva. Și este de fiecare dată este ceva și cu cât dăm cu alifie sau dăm cu medicamente, nu neapărat se duce și cauza primordială. Așa că ieri am descoperit nu știu câte cauze, acum o să mi le pun, asta sigur la curs este ceva, să mi le pun eu la rând și să văd exact ce este și se duce și alergia asta, sunt sigură. Dar vezi ce înseamnă corpul, cât de mult înseamnă să-ți asculți corpul. Așa că lecția mai valoroasă de azi noapte a fost ascultă-ți corpul și iubește-și dacă te mănâncă toate părțile. Vă iubesc, trebuie să vă ce mai descoperați. Wow, felicitări, așa e, felicitări, mulțumesc. Superb, cine preia ștafeta, colegii din online? Mihaela? Microfonul, Mihaela? Stai că ți-l deschid eu. Hai că ți-l-am deschis eu, gata. Nu se aude. Mă auziți? Se aude? Alo? Se aude, se aude. Sunt? Se aude, Mihaela, se aude. Da, bună dimineața tuturor colegilor. Loredana, te iubesc, spun așa din prima. Astăzi eu, pentru înțelepciunea mea, da, este recunoștința. Deci dacă am conștientizat lucrul cel mai valoros, eu trebuie să depinde să fie și un diagnostic bombă, foarte nasol pentru noi. Decăzusem foarte mult, iar cursul acesta m-a ajutat ca să conștientizez, hei, Mihaela, dacă tu nu ești bine, nu o să poți să ajuți pe ceilalți, pe soțul tău, sau, mă rog. Conștientizarea, da, e pentru mine foarte valoroasă asta și faptul că suntem aici și suntem împreună este fantastic. Și încă o dată mulțumesc colegilor și mulțumesc ție, Loredanei, Loredana, pentru că mi s-au adeverit câteva lucruri. Din tot ce am citit eu de José Silva cu ani în urmă, de ce studiez eu și acum de autori mari despre autocunoaștere și tot, Loredana a explicat și explici exact așa cum pe înțelesul tuturor și eu chiar am vrut să mi se adeverească treaba asta, pentru că eu citisem în engleză și în spaniolă cărțile și parcă n-au fost atât de clare. Iată, de asta sunt aici și de asta aduc o recunoștință, pentru că acum mi se adeveri că, da, e adevărat tot ce am citit, e adevărat tot ceea ce ai spus tu și chiar o trăiesc din plin. Și pentru asta vă iubesc și abia aștept să fie și ziua de astăzi o zi la fel de splendidă ca și ieșalaltă. Vă iubesc! Super, Mihaela! Felicitări, felicitări! Și eu te iubesc și ești extraordinară! Felicitări! Mulțumesc! Cine preia ștafeta, dragilor? Mai văd... A, Oana? Oana, nu se aude! Cred că e ceva cu microfonul tău, că e dat microfonul jos, dar nu se aude. Da, nu se aude. Cred că e ceva de la microfonul tău, că el acum e scos, teoretic ar trebui să te auzim, dar nu se aude. Tot nu se aude nimic. Ok, mai butonează la telefon, mai la microfon între timp. Ia să vedem cine ne mai împărtășește până butonează Oana la microfon. Angela? Bună dimineața, dragi colegi, Angela Nistor sunt.
și lumea la ceea ce am, ce am implementat, să mai bine spus, a scos la suprafață, ce se au multe, multe, multe informații. Așa, mergând în urmă, mi-am dat seama că eu făceam pe timp niște răceli sau alergii. Hap, ce, trăgeam, trezeam pe toată lumea, în fine. Și ducându-mă înapoi în starea de copil, că tot și vorbă de pac, așa, mi-am adus aminte că, fiind 10 copii, nu, nu prea avea timp mama de noi. Și atunci, bineînțeles, nu. Atunci, în copilărie, am făcut o răceală. Și ca să vezi, neavând timp, neacordând la mine atenție, mi-a dat pastiluța cu roșie. Cu roșu, capsulă. Cred că era ori amoxacină, ori ampicilină. Nu știu ce era pe vremea aia. Ce peste că eu și în momentul de față, până ieri, mi-am dat seama că eu făceam chestia asta. Când apărea o răceală, ceva, hop, luam pilula. Zic, wow! Zic, oare de aici mi se trage mie, nene? De la respingere? De la neacceptare? Ia nimică să stau eu de vorbă un pic copilul meu interior, că gata. O să mă administrez și singură, fiind adult și părinte în același timp. Și i-am spus că iubesc pe copilul meu interior, pe Angela, cea iubită și frumoasă. Pentru că tuturor îi se părea că eu sunt prea frumoasă. Și prea am de toate. Adică, în ce sens? M-am făcut ținatura. Și pe ceilalți nu. Și de-aia eram diferită. Și de-aia eram o oaimeacă care se retrăgea tot timpul în col și studia toate situațiile. Nu se mai aude. Angela, mă, cred că are ceva cu netul, că văd că a dispărut și imaginea. Pare să că netul de la atâtea înțelepciuni și atâtea conștientizări a cedat psihic. Ai zis, e prea tehnic netul ăsta, nu? Angela, te așteptăm când revii. Deocamdată e fugită pe undeva cu netul. Oana, ți-a venit microfonul? Ce? Da. Da, a venit. Oh, fantazie. Bine, și vreau să spun că lecția care ar fi, la care m-am gândit, măi, e Oana, dar vorbești într-una în casă. Taca-taca-taca-taca-taca-taca-taca-taca. Și chiar la asta m-am gândit că este necesar la mine, în primul rând, să ascult. Să ascult pe cine? În primul rând pe mine. Pentru că ascult pe toată lumea și eu mă dau la preș. Dar nu la preș, sunt preș. Să ajung la hipoglicemie, la nemâncat, la restul. Pentru că eu sunt puternică, eu le rezolv pe toate. Eu am cârcă toate, pentru că știu să le fac. Da. Adică chiar m-am și gândit, sunt economistă, da, economistă pentru toți. Sunt Banca Mondială pentru toți și am început să văd jocurile. Da, dar în primul rând jocul, am observat că joc cu mine și dacă joc cu mine și ceilalți se joacă cu mine, cu manipulare, asta am observat. Și vorbind și de ascultare, mă gândeam la lucru următor, cer ascultare de la copii. Dar eu, cum am zis, mă ascult pe mine sau nu mă ascult? Și wow, primul lucru important, într-adevăr, primul lucru în comunicare, tot ăsta rămâne, ascultarea. Taci mai un pic. Mă gândesc, tac, dau un gând, tac în minte, tac și ascult. Pentru că am mai multe beneficii, cred. Vorbim de beneficii și costuri. Am atât de multe de spus, dar este fenomenal să știu. Pentru asta că am vrut și am început foaia aici scrisă cu mulțumesc foarte mult. Pentru că sunt foarte sigură
sunt că tot ceea ce învăț acum o să fie la locul, la momentul, la persoana potrivită. Și are un rost anume că iese la iveală. Acum sunt foarte sigură pe lucrul ăsta față de acum 2 ani când am învățat cursurile. Stai să știu că tot stai că atâta o frică că uită, uit, uit. Nu mai, ce să uiți, nu uiți nimic. Ții minte o viață. Sunt foarte sigură. Și un exemplu de ce mi s-a întâmplat ieri, așa să-l dau și eu pe al meu, am zis, luăm de aici instrumente, bun. De pentru ce? Pentru a ne ușura viața, călătoria, drumul, cum dorim să spunem. Puneam ajun în borcane. Bine, cum folosești instrumentele? Ai polovic mare, bun, hai, rapid, rapid, ca să termin oloiul. Așa. Rapid, rapid, da, mă dai prin bălț, o dai pe jos, o dai pe sus, ușor, mamă. Ce te cugărește? Trenul din spate. Am văzut driverul, grăbește-te, bun. Și încă una și mai bună, dacă vă spun, dar nu râdeți de mine, e a mea. Un polonic, îmi dau cu majunul peste degete. Mai aveam un polonic depus în borcan, dar stai să termin borcanul și stai și suferi acolo că frige majunul pe degete. Nu! Asta, stai, mamă, oprește-te, du-te și scoate o apă rece. Și zis, asta ce-i, mamă? Și mi-am dat seama din majunul meu de o altă lecție. Fă-le pe toate, ia-ți pielea de pe tine. Nu, mamă, nu toate, întâi pielea mea. Pentru că de nu intru în aceeași spirală, care spuneam și eu, criză după criză, că aceeași spirală, să-mi scot pielea și așa, dacă eu mi-o scot pielea de pe mine, ceilalți ce fac cu mine? Cu pielea mea și ei la rândul lor, eu vă spate, da? Și așa, punem ca, cum se spune, cum era odată, se te băceau pielile, se te băcea pielea, un tins. Și da, așa și mi-o întind, că dacă mi-o întind eu, gata, îmi dau permisiunea să-mi dau seama ce simt în momentul ăsta. Stai, dacă e necesar să mă salvez pe mine, degetele mele, nu se umplu în borcan. Păi, da, altă dată aș fi spus, mă, ce prostuță ești. Nu, stai, dacă nu înțeles, am greșit, ce fac data viitoare. E foarte bine, așa? Și e minunat chiar călătoria asta, pentru că chiar și colegilor noi sau într-adevăr știm toți spre ce prin, așa a zis, majunul care frige, dar știu că se trece când conștientizez, când înțelegi. Și am trecut prin foarte multe și îi încurajez, pentru că la mine acum, dacă apare o situație foarte dificilă, cred că îmi trebuie o zi, mai poate săptămână, dar nu mai am nevoie de lună, de jumătate de an, de un an. Da, mă ridic. Asta este, de fapt. De câte ori cad, mă ridic. Și asta este important, dar nu de câte ori cad pentru mine acum, de câte ori mă ridic. Și tot înainte se poate. Încurajez pe toți și așa cum ai putut și tu, se poate. Un râs un pic blând, un pic în suferință, dar se poate cu zâmbetul pe buze. Depinde de starea care o pun, pentru că dacă vreau să lucrez în pace, liniște și cu zâmbet și cu cântec, zic. Pentru că viața e un joc. Dacă mi-l joc ca manipulare, doare. Dar dacă mi-l joc ca o horă cu un pic de muzică, e mult mai ușor și merge înainte strună. Gata. Vă iubesc, vă îmbrățișez și vă sunt alături tuturor celor care veți ce vreți, ce doriți să vă puneți la așezat în viață. Super, Oana! Felicitări, felicitări, Oana! Mulțumesc!
Wow! Interesantă treaba cu magiunul. Mulțumesc! Fiecare are magiunul lui. Ia, mulțumesc! Superb! Cine ne mai împărtășește, dragi colegi în online? Mai vrea cineva? Angela a revenit? Are net? Nu văd. Cred că nu mai are net deloc. Am văzut o mânuță. Mariana? Ok? Bună dimineața! Am avut și eu o problemă tehnică în această dimineață și voi. Mi-am pierdut taștile. Și am zis, nu se poate, trebuie să vorbesc, trebuie să vă aud. M-am bucurat. Până la urmă am ajuns să mă bucur că ați întârziat, că ați avut problema tehnică pentru un moment dat. Și am reușit să ascult în foarte bine impresiile și părerile colegilor. Eu vreau să zic că la primul curs la care am venit cu gândul să învăț lucruri despre a gestiona mai bine afacerea. În momentul în care am ajuns acolo, mi-am dat seama că, de fapt, totul ține de mine și de cum îl gestionez eu mie sentimentele și acțiunile mele sunt legate de ceea ce sunt eu și implicit funcționalitatea firmei depinde de ceea ce gândesc și cum creez eu lucrurile. Ieri am pierdut partea cu puterea leadership-ului, nu știu, liderului și puterea emoțională, nu știu cum era denumit modulul, dar probabil nu știu dacă există înregistrarea pentru acea parte, nu există. Am avut o întâlnire, n-am putut să schimb. Era stabilită dinainte. Dar, în schimb, am auzit partea cu criza, unde vreau să spun că a fost un șoc. Și mi-am dat seama că filmul ăla sunt, funcționez, încrez crize, funcționez pe modulul de criză. Aici era problema. De aici, din acest motiv, trebuia să ajung neapărat la Loredana. Mi-a spus cineva, tu funcționezi pe modulul spital de urgență, ce înseamnă spital de urgență. A rezonat cu mine ideea aia, totuși am stat, am analizat-o, m-am mai gândit de câteva ori, dar ieri m-a izbit așa, cum în față și am zis, wow, aici te afli. Deci am identificat foarte multe elemente legate de criză și practic eu nu știu să-i spun stop, stai, nu există criză, nu? Nici în viața mea, nici de fapt, eu continuă criză pe care generez de timp, de spațiu, de... Deci în tot ceea ce fac și practic, eu sunt motorul care generez acest lucru. Îți mulțumesc, Loredana, pentru conștientizare. Vă iubesc pe toți. Îți mulțumesc că ne-ai învățat în celălalt curs să ne spunem de mai mult, nu știu dacă acum n-am fost chiar din primele momente ale cursului, ne-ai spus să ne spunem că ne iubim și pentru acest lucru sunt veșnic recunoscătoare, bine, și pentru celelalte, dar într-adevăr este un lucru foarte frumos să poți să-ți spui ție te iubești și să poți să te accepti și să încerci să lucrezi cu tine. Mulțumesc! Vă doresc o zi minunată tuturor! Și sunt convinsă că și ziua de astăzi va fi cu la fel cu multă înțelepciune și conștientizare pentru mai pentru toate. Wow! Felicitări, Mariana! Superb, superb! E, partea de putere o găsești în curs, că de înregistrat nu e înregistrat nicăieri. Dar o găsești în suportul de curs. Sunt convinsă că o găsesc în curs, dar cum explici lucrurile... Înțelegerea și înțelepciunea noastră vine mult mai repede decât dacă stăm să citim și să analizăm. Eu conștientizez că este, deci acest curs este un cumul de cărți, de învățături care le-ai pus toate împreună. Este muncă de ani, care pentru noi a fost muncă de ani pentru toți sintetizată de tine în 5 zile. Este extraordinar. Extraordinar, ești extraordinară și îți mulțumesc că existi. Mulțumesc, superb, așa este. Mulțumesc mult de tot, Mariana. Superb, mulțumesc. Altcineva, dragilor, din colegii din online? Ne mai împărtășește cineva?
Ok, nu mai văd nicio mânuță? E, diseagă, avem și înțelepciunea serii. E, deja ai niște idei extraordinare și geniale, ia ce ți se potrivește și noi te așteptăm aici, în Academia Română de Coaching, cu multă, multă iubire, desigur, și cu multă, multă cunoaștere, pentru a deveni ceea ce îți dorești tu de fapt să devii, ceea ce, așa cum a zis cineva în celălalt video, la înțelepciunea zilei, că noi suntem deja ceea ce vrem să fim, numai că nu știm cum să scoatem la suprafață lucrurile acestea. E și aici o tehnică și se poate, orice se poate. Așa încât aștept la următorul curs, cel de Practitioner Coach, din 25-29 septembrie 2019. Detalii găsești pe academiadecoaching.ro sau la 0752-163-163. Te îmbrățișez cu inima, te iubesc cu sufletul și noi procedem la o zi extraordinară în continuare. Te pup și te iubesc! Pa!